Interviul săptămânii la RCIS FM. Dragi prieteni, bun găsit la o nouă emisiune, Interviul săptămânii. Astăzi vreau să vă dovedesc că tinerețea nu are vârstă. De ce spun acest lucru? Vă veți convinge chiar dumneavoastră. Invitatul meu de astăzi este părintele Ieronim Budulai. Părinte, bun venit la Interviul săptămânii. Bine v-am găsit. Părinte, sunteți caracterizat drept un spirit jovial, permanent zâmbitor. De unde și de ce această atitudine față de viață? În primul rând, moștenirii de la părinți și în al doilea rând, pentru misiunea frumoasă pe care o am de a fi preot și de a comunica bucuria și optimismul cu cei care stau de vorbă. Ați împlinit de curând 80 de ani. O vârstă venerabilă, o vârstă care dovedește că ați trecut prin multe până acum. Și totuși ați rămas acest spirit jovial și zâmbitor. Ce v-a făcut totuși, de-a lungul vieții, să simțiți tristețe? Pentru că sunt convinsă că au fost și momente în care zâmbetul v-a mai părăsit. Motivul principal al bucuriei și al optimismului pe care îl caut să le insuflu celor de lângă mine se datorează în primul rând moștenirii părintești, în al doilea rând, așa cum am zis, datorită credinței, speranței și iubirii cu care am fost înzestrat deja de la botez și apoi Sfânta Preoție. Petrecut mare parte a preoției Sfinției voastre de până acum în perioada comunistă, în perioada grea pentru țara noastră. Știu că ați pus umărul, dacă nu umerii și chiar mâinile și tot ce se putea la construcția multor biserici, dar cu siguranță pentru a vă îndeplini această misiune, ați făcut și sacrificii și ați fost și rănit. Haideți să facem totuși o comparație cu acele timpuri ale comunismului și timpurile pe care le trăim astăzi. Ce a însemnat să fii preot înainte de 1989 și ce înseamnă să fii preot astăzi? Deși am trăit în perioada comunistă atâția ani, totuși nu n-am fost niciodată fricos în fața autorităților comuniste. Vedeam totul foarte senin și eram convins că într-o zi șandramaua comunistă se va prăbuși. Și dacă Moscova va cădea, automat și toate celelalte țări vor cădea. Vorbind despre momentul acesta al căderii comunismului în România, unde erați în 1989? Eram paroc la Biserica Sfântului Anton din Huș. Ce vă amintiți despre acele momente? A fost un moment extraordinar de frumos, dar eu mi-am dat seama că, așa cum zicea și Brucan, va trece încă mult timp până când darele comunismului vor dispărea din societatea românească. Și credeți, părinte, că au dispărut sau încă sunt cu noi? Nu au dispărut totalmente. Pentru că au fost 45 de ani, 50 de ani de comunism și a rămas impregnat în conștiința oamenilor, sistemul. Cu siguranță sunt lucruri pe care trebuie să le purtăm cu noi și să le păstrăm ca identitate, ca popor, dar sunt și lucruri la care trebuie să renunțăm. Câtă apă credeți că va mai curge, că e acea expresie, va mai curge multă apă, până când poporul român va fi ceea ce trebuie să fie, să lase urmele rele ale comunismului și să devină ceea ce zice toată lumea, de fapt, despre România, că e o țară frumoasă, bogată și tot ceea ce ar presupune aceste lucruri. E greu de spus. Mai degrabă scoți un cui din capul unui om decât o idee care s-a inoculat într-o perioadă atât de lungă. Revine familii, școlii, în primul rând bisericii, de a schimba mentalitatea veche. Întorcându-ne la mentalitate și la ceea ce s-a trăit în acele timpuri, totuși, ați ales acest drum al preoției, în condițiile în care comunismul nu promova sub nicio formă creștinismul, înclinația aceasta către vocație, către preoție.
Și ați ales acest drum și ați fost sfințit preot în 1965 la Alba Iulia. Haideți să ne ducem în timp și să vă amintiți când a apărut acest prim gând de a urma calea preoției, împotriva sistemului, evident, cum era pe atunci. Unii preoți declară că au primit chemarea la Sfânta Preoție în urma unei predici, în urma unui eveniment oarecare, sfințirea unui preot, primiția unui preot. Dar eu, de când sunt, am avut gândul acesta să mă fac preot. N-aș putea spune de când. Ați avut un exemplu în familie sau ce credeți că a contat cel mai mult în această alegere? În primul rând, în familie. Am avut niște părinți foarte credincioși. Mereu în familie ne rugam. Țin minte că acum aveam un rând de icoane. Parcă le văd și acum Iisus cu copiii în brațe, Sfântul Anton, Sfântul Iosif, chiar și Adam și Eva erau la un moment dat. Și seara, când am fost 9 frați, 2 surori și 7 frați. Și spuneam, stăteam în genunchi toți în rând așa frumos și rugam un Tatăl nostru în cinstea Sfântului Anton pentru sănătatea, sănătatea noastră și a vitelor. Eram de la țară. Apoi în cinstea Sfântului Iosif pentru o moarte bună. Și tot așa. Cine conducea rugăciunile în familia dumneavoastră? De, bineînțeles, întâi tatăl și mama și fiecare dintre noi recitam Bucură-te Marie și am să răspundeau Sfântă Marie. V-ați născut și ați copilărit în Iugani, unde era o comunitate catolică destul de activă, nu-i așa? Da. Erau toți numai catolici în satul nostru. Practic toți prietenii dumneavoastră, atât în școala generală, cât și cei cu care vă jucați în drum, cum se spunea, erau catolici. Da, toți. Ați simțit vreodată că e posibil să fiți, nu știu, pe un drum greșit? Pentru că în adolescență, în tinerețe, se poate întâmpla să alegi o cale sau alta. V-ați simțit vreodată că nu sunteți în locul în care trebuie? Nu, am fost convins că asta e drumul meu și drumul corect pe care mi l-am ales. Cum vă amintiți studiile din acea perioadă? Pentru că, așa cum am zis și la începutul emisiunii, sistemul nu încuraja acest drum al preoției, nu încuraja practicarea credinței, dar totuși ați reușit, ați făcut și școala de cantori, apoi în 1965 ați absolvit Institutul Teologic din Iași și ați fost sfințit preot la Alba Iulia. Dar ce vă amintiți din perioada studiilor, din perioada pregătirii pentru sacramentul preoției? La un moment dat se vorbea că nu vom fi primiți la teologie, după ce vom termina școala de cantori, așa se spunea perioada liceului, nu vom fi primiți la teologie decât un număr foarte restrâns. Dar mie nu mi-a fost frică niciodată. Eu eram convins că nu se va întâmpla așa ceva. Și am fost până la urmă toți primiți. Dar așa era? Era un număr limitat de persoane admise? Se vorbea la un moment dat. Și am început seminarul la Alba Iulia, pentru că la Iași era seminarul închis. Și mi-a aducut plăcere aminte primele zile în seminarul de la Alba Iulia, încetate de la Alba Iulia, catedrala aceea veche de 800 de ani. Era una dintre primele ieșiri din Moldova sau ați mai călătorit și înainte de a fi student? Nu mai călătorisem. Prima ieșire din Moldova? Prima călătorie cu trenul, eu eram în clasa 7 în 1954, în luna decembrie, când părintele Blăjuț Eugen de la Hălăucești a făcut primiția. Atunci am mers prima dată cu trenul, era distanță între două stații doar. Practic de la Iugani la Hălăucești. Atunci, cred că a doua oară sau a treia oară mergeam cu trenul. La gara m-am dus la Hălăucești, pentru că de acolo erau mai mulți tineri care mergeau la seminar. Și ca să nu mă pierd pe drum, am mers la Hălăucești și de acolo cu trenul Via Ploiești, Alba Iulia. O zi și o noapte am călătorit. Ce a simțit tânărul Ieronim trezindu-se la Alba Iulia, printre străini de altfel, pentru că erați printre străini, departe de casă, departe de... Primele zile am avut așa o nostalgie extraordinară.
pentru casa părintească, pentru satul meu, dar după câteva zile a dispărut această nostalgie și m-am acomodat cu ceilalți colegi și a fost un an extraordinar care mi s-a întipărit în minte, în anul acela, primul an de seminar la Alba Iulia. Studiam în clădirile Bateaneu, unde este și renumita bibliotecă Bateaneu, unde este Codex Aureus. Și dormeam într-o aripă a clădirii episcopiei de la Alba Iulia. Și ascultam Sfânta Liturghie dimineața în catedrala de la Alba Iulia și ceea ce era interesant, într-o zi cântam noi românești în catedrala de la Alba Iulia și într-o zi maghiari. Dar în timp ce maghiarii cântau doar la un armoriu undeva lângă un stâlp al catedralei, cineva dintre colegi avea cheile de la orgă și noi mergeam sus la orgă și cântam românește, Patria mea și alte cântece, răsunau pulsele catedrale. Vi se umpla inima de mândrie în acele clipe? Da, bineînțeles. Iar apoi mi-amintesc cu drag de orele de școală. Aveam profesori care, nu, era secția română și secția maghiară și noi învățam în limba română. Dar fiind în mediul maghiar foarte intens, am deprins și eu puțin și limba maghiară. Dacă mai stăteam în an 2, cred că învățam chiar bine. Aproape ajunsesem să înțeleg limba maghiară, predica. După anul în care ați fost sfințit preot, 1965, ați fost trimis în Iugani ca vicar, ceea ce este o, să-i zicem, o excepție pentru timpurile noastre, pentru că nu, e acel proverb latinesc și vă rog să mă ajutați să-l spuneți dumneavoastră. Nemo profeta in patria sua. Niciun profet nu este bine primit în patria sa. Dar iată că sfinția voastră ați ajuns profet în patria sfinției voastre, în locul în care v-ați născut, în Iugani. De ce s-a întâmplat acest lucru? Pentru că știu că în zilele noastre nu se mai face acest lucru, nu este niciodată un preot trimis paroh sau vicar în locul în care s-a născut. Din cauza împrejurărilor politice din vremea respectivă, ni s-a spus, mai întâi am mers la Valea Seacă, am stat 3 săptămâni acolo, așteptând să fac primiția în sat, așa cum au făcut și ceilalți preoți dinaintea noastră. Și înainte de a face primiția, a venit un ordin din partea Departamentului Cultelor, că nu avem voie să facem primiții, nici o slujbă solemnă în localitatea, oriunde ar fi, până ce nu vom primi numirii din partea Departamentului Cultelor. Departamentul Cultelor unde era atunci? La București. La București. Da, adică recunoștință din partea, să fim recunoscuți din partea satului. Și n-am mai făcut primiții decât într-un cadru foarte, foarte restrâns. Mai era un coleg din satul meu, părintele Gabor Pavel, și știu că am tras la sorți care se făcă primul, așa, iar nu era concelebrată editoria pe atunci, făceam individual fiecare. Și eu am căzut primul să fac și apoi a urmat colegul meu. Am făcut editurie citită, în limba latină, cum era pe atunci, poporul a stat în biserică, dar nu s-a cântat nimic. Cât era, mai... era după liturghia copiilor. Și liturghie citită, jumătate de oră, urmat colegul meu încă jumătate de oră. Fără o cântare, fără nimic absolut. Fără solemnitate, fără nimic. Sărbătoare, de fapt. Era doar marcarea momentului și atât. Și poporul asistat la Sfânta Liturghie. Iar după Sfânta Liturghie, eu am mers acasă, unde părinții au pregătit o masă pentru oaspeți și am stat la masă cu oaspeți acolo și am vorbit acolo credincioșilor care erau de față. Și în continuare am stat la parohie, așteptând să ne vină numirea într-o parohie undeva. A trecut o lună, a trecut două. Nici o mișcare. Nu era ca acum, nu aveați unde să dați telefon, nu? Și să insistați. Erați într-o așteptare fără a ști când se va termina și încotro o veți apuca. Și parohia Iugani avea o filială la Tescani și părintele paroh de atunci, părintele Anton Pes, mă trimitea în general să fac liturghii la Tescani. Și făceam liturghii acolo și stăteam la parohie. Și asta a durat aproape un an de zile, din 1965, din luna iunie, la Sfântul Petru, până
în 66. În 66 la Crăciun. Când ce s-a întâmplat? A venit un științar din partea episcopului Petru Preșca să mă duc la Cotnari. Ca vicar, tot ca vicar. Fără numiri, să ajut pe părintele la slujbe acolo. Practic, ați slujit în aceste locuri fără a avea această numire cu care noi suntem obișnuiți. Fără numiri, fără salar, fără nimic. Doar liturghiile, că erau 10 lei o liturghie. Vă propun să mai rămânem puțin în perioada aceasta cât ați stat la Iugan și să-mi spuneți dacă proverbul latinesc s-a adeverit. Ați fost bine primit în patria dumneavoastră? Cum v-au privit credincioșii? Foarte bine. Nu s-a pus problema. Pentru că, cum am zis, familia noastră era o familie bună, bine văzută în sat și nu s-a pus problema că, vă zic, o faci pe grozavă, că nu știm noi cine ești, fiul lemnarului, sunt în Evanghelie. Nu s-a pus problema asta. Am activat, făceam slujbe, spovez, ca orice preot vicar. Înțeleg. Și a venit această... Mai ales făceam la Tescani. Și eu, practic, de atunci s-a început la Tescani să facă Sfânta Liturghie în fiecare zi. Și cum zic, în 68 de Crăciun am primit o înștiințare din partea episcopului de Brăila să mă deplasez la Cotnari. Acolo era părintele Proșinger, paroh, și era o parohie destul de grea. Avea ca filiale Hârlău, Iosipeni, Belcești, Sprinceana, Bălțați, Târgu Frumos. O comunitate mai mare, automat, mai multe responsabilități. Multe filiale. Nu era comunitatea așa de mare, ca număr de credincioși, dar erau multe sinicuții. Și care era programul într-o zi la Cotnari, cât am stat jumătate de an? Mă scolam dimineața la orele 4 și jumătate, mergeam pe jos 2 km, 3 km până la gara Cotnari, de acolo luam expresul Hârlău Iași și mergeam până la gara Ierbiceni, acolo coboram, mergeam la Sprinceana, făceam spovezi, liturghii, iar după liturghii mergeam pe jos, de cele mai multe ori, mai era și un cetățean, eu îi ziceam Moș Luca cu caii lui Moș Luca, în povestirile lui Creangă. Și mergeam la Poduiloae, treceam prin stațiunea de la Poduiloae, stațiunea aceea agricolă, și ieșeam la Iamănene. Că n-am nicio mijlocă de transport. Și luam, făceam semne la, și cum pe atunci lucrau în general și duminica, mai circulau tractoare, camioane, am mers. Și cu un tractor am mers odată, cu camioane. După aceea, odată m-am plecat într-un autobuz care făcea rodaj. Și la Sârcă ne oprit poliția economică. Mai erau câțiva în autobuz. Și cine sunteți dumneavoastră? Întreabă pe unul pe altul. Și fiecare spunea câte ceva. Dumneavoastră cine sunteți? Dacă eu sunt preot catolic, mă duc la Bălțat să fac slujba. Acolo mă așteaptă în Uriașii. Domnule, toți coboră jos, numai părintele rămâne. Care misiune clară. Care misiune să mă așteaptă lumea acolo. Părinte, dar... Făceam liturghie la Bălțat și de acolo plecam cu un autobuz care mergea Iași-Hârlău. Adormeam totdeauna în autobuzul acela, pentru că am obosit. Și când ajungeam în dreptul satului Cotnari, mă aștepta o șaretă, practic o căruță pe două roți. Și un căluț, care era al parohiei, șareta și căluțul, și luam în primire șareta, așa zisă șaretă, și mergeam iarăși pe la gara Cotnari, mergeam la Isipeni. Făceam și acolo spovezi, Sfânta Liturghie, mai jucam și un fotbal cu copiii pe izlaz. Mai aveați energie după o zi în care v-ați... Eram la 25 de ani. Ei, și de acolo ajungeam acasă pe la orele 8:30, 9. Asta era o zi de pastorație de duminică la Cotnari. Din ceea ce spuneți, nu erau timpuri ușoare și nu aveați un program lejer. Era ceea ce v-ați așteptat să trăiți după sfințirea ca preot sau v-ați închipuit altfel viața de preoție? Cu plăcere toate astea. Pentru că eu am fost obișnuit de acasă. Am fost obișnuit cu munca. Eram copil și aveam sapă potrivită pentru vârsta mea și tata era puțin mai stahanovist și punea porumbul pe rânduri.
și aveam și o prăjitoare, mergeam cu prăjitoarea printre și noi din urmă, copiii cu săp potrivite, înainteam. Și așa, pentru mine n-a fost munca asta, n-a fost extraordinară sau ceva ieșit din comun. După perioada pe care ați petrecut-o la Cotnari, v-ați întors din nou la Iugani. Da. De data aceasta, cu numire sau fără? Cum tot a fost? Fără numire. Tot fără numire. Dar cum s-a întâmplat? Era înainte de Sfântul Petru, în 67, se mitică acum, și primit-o în ordine să mergem la Iași toți cei care nu avem numire. Eram vreo 7-8 preoți. Credeam că ne vin, vom fi numiți și repartizați la vreo parohie. Și când am venit la Iași, se mitică acum, ne-am primit în salul episcopal, episcop pentru Pleșca și părintele Bachmeier, decanul, și cu durere în glas mi-a zis părințeilor, am primit o dispoziție din partea departamentului cultelor că nu mai aveți voie să faceți liturghie în public până când nu veți avea numire. Și că trebuie să mergeți acasă, la părinți. Și atunci v-ați dus la parohie sau la părinți? Cum ați procedat? Și m-am dus la Cotnari, aveam o bicicletă, am pus bocceaua pe bicicletă. Practic toată avuția, nu? Da, toată avuția. Ca ce era? La revedere, între timp, la Cotnari venise părintele Bișoc Anton, care trăiește și acum are 100 de ani. Și am luat la revedere de la părintele și am ajuns la Iugani. Și părintele, totuși, paroh Anton Petru, cum se merge acasă? Să aici, la parohie. O să mai limpezească lucrurile. Și mai stat? Dar totuși nu trebuie să facem slujbă în public acum. Și mai era un coleg, părintele... Doar Sfinția voastră sau și Părintele Paroh? Pentru că Părintele Paroh avea numirea, nu? Da, Sfinția voastră nu aveați. Eu nu aveam numirea. Și atunci... Și mai aveam un coleg din sat, Gabăr Ion, care a fost paroh aici la Iași, murit, Dumnezeu să-l ierte. Noi stăteam în bancă împreună cu feciorii de biserică. A fost un duminică, două duminici, se uita lumea la noi, ce se întâmplă cu preoții ăștia, de ce nu fac slujbă? Făceam pe ascuns numai. Dar de ce întârziau numirile, părinte? Era jocul sistemului sau... Da, căuta să ne descurajeze, cred. În fine, și ce am zis, hai să facem o plimbare, poate între timp să mai limpezesc lucrurile. Și împreună cu părintele Gabriel Ion și părintele Dovoș am făcut o plimbare în jurul țării. Am luat bilet în circuit și am mers la Tradorul din Oradea, Timișoara, București, Constanța și a durat o lună de zile călătoria asta. Cu bani puțin, mai mergeam pe la parohii, în fine, și am ajuns după o lună de zile acasă. Între timp s-o mai limpezit lucrurile și am început să facem slujbă în public din nou. Nu s-a mai întâmplat nimic și am continuat să facem slujbă. Și în continuare, un fel de paroh, de tescan era. Fără numire, dar par. Fără numire. Și asta a durat până în decembrie 1968. Când ați fost numit în sfârșit paroh, nu-i așa? Deodată, fără să-i fost vicar oficial. Și eram cel mai tânăr paroh din Moldova. Atunci. N-ați fost numit, dar ați acumulat o experiență prin aceste... Și ați fost numit paroh de Bălțați. Da. S-a întâmplat și un incident când m-am dus, înainte de a merge paroh la Bălțat, m-am dus la Cotnari să iau câteva indicații din partea părintelui paroh, Bișoc. M-a trimis, era într-o duminică seara, în 10 decembrie 1968, se mitică acum, și zice, părinte, mergi la Bălțești și fă o Sfântă Liturghie seara era. După ce am făcut liturghie, am stat la masă la un creștin acolo, am luat o sprigană. La un moment dat, am ajuns un grup de tineri care se vede că erau obeți. I-am salutat, i-am depășit, la un moment dat unul vine în urmă mea și îmi dă o lovitură de ceafă. Și toți spre mine. Am luat-o și eu la fugă. La un moment dat m-au ajuns, aveam un rucsac în spate în care era reverenda și un aparat de radio micuț. Am lăsat rucsacul și cam mai sprinten să pot fugi. Dar v-au atacat pentru că erați preot sau nu, pur și simplu nu, erau nu ei cunoștia. În... Nu, n-are deci... cum să mă cunoască. Mai făcusem slujbe la Bălțați, dar cu un an și ceva în urmă.
Nu aveau cum să mă cunosc. Nu, cu pur și simplu teribilismul, da, teribilism, specific tineresc, așa, și la un par de băuturi. Și deodată însă văd ușa la o casă deschisă. Am izbit în portiță și am intrat. Ați intrat în casă peste oameni, da, practic, nu? Este cetățeanul. Ce s-a întâmplat, domnule? Eu nu mai puteam vorbi. Zic, sunt preotul catolic, am făcut slujbă la satul nou și cred că mă confunda cu cineva, m-am luat la bătaie. Și am văzut ușa deschisă, zic, am intrat. Bine, părinte, vină, cum a fi? Vă serviți cu un par de vin? Cum se numeau, părinte, vă amintiți? Nu mai știu. Nu mai știți, v-ați mai întâlnit cu acea familie vreodată? Era o familie ortodoxă, dar foarte, foarte bine voitoare. Și de acum urma să vină trenul la gară. Zic, dacă vreți să mă însoțiți, că ăștia o mies în sprigar. Zic, că nu mă confund, să nu... Să nu se întâmplă, da, iar. Și s-a oferit cetățeanul respectiv și a mers la gară. Am luat la revedere de la el și după ce au plecat ei, am ieșit pe peronul gării și mă gândeam prin ce am trecut. Deodată văd doi coboară spre gară. Doi bărbați, doi tineri. Mă zic, ăștia mă urmăresc tot pe mine. Când m-am întors, alți doi deja erau la colțul gării. Și erau mai aproape decât mine de ușa de la sala de așteptare. Și nu era nimeni pe peronul gării, nici în sala de așteptare. V-ați simțit încolțit? Și voiam să fug peste liniu la niște pășări acolo. Zic, ăștia vin toți, mă moară pe aici. Salvare tot la ușa de la sala de așteptare. Unul a ajuns înaintea mea, s-a postat în ușă și celălalt cu cusitul, dat o lovitură, am parat lovitura, m-a părit la mâna dreaptă. Și pe cealaltă mână l-am îndăturat pe ăla din ușă, între timp ăsta mi-a dat una cu cusitul în spate. Și impegatul, auzind gălăgie în ușă, a intervenit cu un ciocan din ala care probează roțile la tren și ăia au fugit și pe mine m-a băgat în încăperea lui. Și zice, domnule, vă tăiat. Era mesada, era un profesor cu mesada. Era tăiat în mesada atât și plină de sânge în zonă. Dau mesada de pe mine, haina tăiată atât și fână cămașa de corp atât, dar eu n-am fost tăiat deloc. Se vede că el s-a tăiat la mână când a dat cu cuțitul. Ce v-ați spus atunci, părinte? Că e o încercare a vieții? Că e clipa rea? Ce gândea tânărul preot de pe atunci, văzând aceste încercări? Asta este preoția. O preoție deloc ușoară în acele timpuri. Apostolii, eu am întrebat apostolul Paul prin câte încercări a trecut. Nu m-am impacientat prea mult. Mai am, oricum, pentru moment... E firesc că v-ați speriat. Da. Și între timp a venit trenul, mai vine ceva lume la gară, cum am urcat în tren și am ajuns la Palviacona. De acolo am mers paroh la Bălțați. La Bălțați. Unde ați zis mai înainte că Bălțați era filială. Da. Înțeleg că odată cu numirea dumneavoastră ca paroh s-a înființat și parohia Bălțați. Da, atunci s-a înființat parohia Bălțați și încovătă în decretul de înființare a parohiei prevede așa. Toți catolici de pe raza comunilor Bălțați, Târgu Frumos, Podul Iloaie și Ierbiceni vor aparține la noua parohie înființată Bălțați. Și eu eram primul paroh. Ați scris istoria, practic, istoria acestei parohii. Da. Am mers într-o casă veche, părăsită, dăscălească. Acolo, credincioșii, cu 20 de ani în urmă, făcuseră o casă pentru dascăl. Dascălul, între timp, și-a făcut căsuța lui și, într-o casă, iar dascălul, când a plecat de acolo, a luat și ușii de la intrare. Și era, până urmare, la 10 decembrie. Frig. Da, cum? Și ierni cum erau pe timpuri, nu, da, ca acum. Și m-am dus în sat. Mi-a dat unul o ușă la intrare. Dar ușa era simplă și acolo era pentru două canaturi. Țin minte că acum am cumpărat de la un cetățean un dulap, o scândură de noastră groasă, costa 70 de lei, țin minte că acum. Erau bani, nu? La vremea aceea. Cam valoare de acum. Cam asta era. Și am pus un dulap din ăla completare și ușa, iar în interior, îmi zic, era lut pe jos,
într-o cameră, o cameră era puțin mai amenajată, avea plafon, dar în cealaltă cameră dascăl când o pleca de acolo, o lua și scândurile de la plafon și se vedea în pod. În pod. Era un singur rând de ferestre. Mers la Târgu Frumos, am luat niște fereste, niște sticlă și am pus o dublură. V-ați gospodărit până la urmă, nu? Da. Asta ați făcut. V-ați așezat un loc în care să puteți să trăiți. Soba, în camera care era mai amenajată, avea 20 de lipituri pe dânsa. Nu s-au încălzit toată iarna. Iar în camera vecină am făcut o sobă nouă, am cumpărat cărămidă de ea subsidii și am făcut o sobă nouă și în felul ăsta m-am dus la iugare, am mai luat niște lucruri de la parohie, mi-am dat o părinte de parohie acolo, niște rogojini le-am pus pe jos. Acela era patul, să înțeleg? Nu, patul era deja, eu amenajasem tot camera aceea, că am fost prima dată acolo. Da, și aveam lemne și erau o grămadă de cioate de sarcâm și tăiam în fiecare zi câteva bucăți de sarcâm și făceam la câte, țineam picioarele în gura sovii până... Nu v-a ajutat nimeni, părinte? Și din sat nu se oferea nimeni dat, am zis, să vină? Da, duminică, a zis poporul, fraților, sunt ofițar parohie, cu toții știți, situația destul grea, s-a ajutat să nouă parohie. Și a început să vină fiecare. Unul a venit cu o lampă, că nu era nici curent electric. Unul a venit cu o lampă, unul cu o soșcă de făină, unul cu bucat de slăină. Fiecare din puținul lui a dăruit ceva. Da. Și ați reușit în urma acestui apel să vă... Am apelat și la cei din Sprinceana, să-mi indică acum, au venit două căruți de acolo, mi-a dus și o plapumă. Da, era deja mare bogăție, nu o plapumă, la acele timpuri, da. Și în felul ăsta am... Deja la Crăciun am adus un pom de Crăciun și au venit și urături. Deja ați sărbătorit în casa Sfinției voastre. Apoi, bineînțeles, din primăvară am apucat. Am zis poporul, fraților, trebuie să facem o casă parohială. Am cumpărat o bucată de teren de lângă biserică, a fost un creștin binevoitor care a vândut 5 prăjuni de teren și acolo urma să fac casă parohială. Și în regii proprii am început. Și ca să mă coste mai puțin, am făcut cărămida acolo, în curtea bisericii. Am adus doi muncitori din satul Ghirești și li trebuia apă permanent ca să fac cărămizile astea. Și aveam câteva butuiașă pe acolo, mai mergeam la CAP-ul și îmi dădea o cisternă cu apă. Iar la un moment dat nu mai aveau apă. Și nici la CAP-ul nu era disponibil cisternă. Văd un cetățean sau un băiat care mergea cu boii și apeului la deal. Și cu un car hodologit. Băi, zic, hai să aducem niște apă, că muncitorii ăștia nu dau ce faci. Și am pus bătoiașele în car, ne-am dus la o fântână cu cumpănă, încărcăm apă. Când boii s-au opintit, era în pantă puțin, Dricu s-a dus înainte, s-a răsturnat carul și bătoiașele mele plăteau pe gârnă la mare. Amintiri? Și așa, după ce terminasem toate cărămida, era pusă la uscat în strană, așa se cheamă. Și a venit, era în 1969. A venit o ploaie teribilă în timp de noapte, când m-am dus dimineața, totul era palanca la pământ. Ce ați lăsat la Bălțați, părinte? Pentru că știu că ați stat 5 ani acolo. Ne-ați povestit ce ați găsit. Da. Spuneți-mi cum a rămas parohia când ați plecat? Ce era? Păi am terminat casa parohială, care a venit părinți preoți de la Iași, am sfințit noua casă parohială. Am introdus curent electric în biserică,
a făcut garduri în jurul bisericii, în jurul parohiei. Veleități de adevărat gospodar. Da. Ați avut, adică, și știu că vom mai vorbi pe parcursul emisiunii cât mai avem, că v-ați implicat foarte mult pe partea asta de construcție, de gospodărire, de... Pentru că nu că o făceam, să zicem, numai dintr-o nobism, o făceam pentru că era nevoie. Necesitate, clar. Era o necesitate. Clar. Și de la Bălțați ați ajuns profesor la institut. Dar eu de acolo mă lăudam, adică a fost o întâmplare, că a venit părintele rector de la seminar și a fost o mormântare acolo și eu mă lăudam că ce-am făcut și nu știu ce, și la seminar n-aveau administrator. Și-a pus ok pe mine. Și-a venit la episcopul Preșca și a spus, uite, ar fi bine să vină părinte. Îmi dă telefonul episcopul Preșca să vin de urgență la Iași. Uite, vreau să-i numesc profesor și administrator la seminar. Presimțite, dar nu o să fac față, nu știu ce. Ei, aici este discurs. Și când lumea a aflat că plec de acolo, a venit o delegație. Eu le-am spus să nu vină. Trei bărbați au venit la episcopul Preșca. Din comunitate, da. Ca să încerce să obțină cumva o amânare. Când faceți rău. Nu părere, ați făcut casă parochială, atenanță aici, să vă beneficiați acum de munca pe care ați desfășurat-o. Și când am venit la episcopie, despre ce-i vor au oameni buni? Păi uite așa, vrea să-mi mutați pe preotul nostru care a activat acolo și mă... Păi oameni buni, dar ce credeți, păi, că Bălțațul este buricul pământului? Păi îl aduc la Iași, păi, fac profesor, bă, și... Este o avansare, nu? O răsplată pentru ce-a făcut. Veniți voi încoace și eu dat o par de vin, uitați de ce au venit. Da, dar gestul e de apreciat. Da. Și-au dorit să nu plece păstorul lor, nu? Cel pe care l-au simțit aproape de comunitate. Și au venit la mine, păi nu v-am spus să nu mergeți. Părinte, dar vă promovează. Da, au înțeles și ei care e scopul. Da, și am venit la Iași, administrator și profesor. Profesor de ce? Ce ați predat la seminar? Practic n-am avut o pregătire specială, direcția obiectelor pe care le-am predat, dar aveam o plăcere. Deja aveam multe cunoștințe în istorie și am fost profesor de istorie la școala de cantor, cum era pe atunci, adică în perioada de liceu. Cum ați fost ca profesor? Tipul acela de profesor mai sever sau mai îngăduitor? Destul de îngăduitor. Ați fost apropiat de viitorii preoți, de studenți? Da, adică mă gândesc că... Câte am auzit, m-au apreciat elevii și acum când mă întâlnesc și mă respectă. Ați stat și am reușit să introduc microbul istoriei aproape la jumătate din ele. Mulți m-au depășit, de care părintele Emil Dumea a fost elev. Și totdeauna mulțumește că eu l-am inoculat microbul istoriei. Dacă e să ne mai gândim la elev, de cine vă mai amintiți în acea perioadă când ați fost profesor? Toți foști elevi. Părintele Bulai a fost elev. Un alt iubitor al istoriei. Da. El avea deja 3 ani de liceu și era mai bine pregătit decât ceilalți. Și toți ceilalți colegi ai lor. Și am mai predat și alte obiecte, că eram așa... Ce era nevoie, nu? Am predat anatomia, care îmi prinde bine și acum. Sunt minte că acum eu făceam schița pe tablă, funcție de relație, funcție de nutriție, funcție de reproducție. Prin ce se realizează? Prin sistemul cutare, cutare. Predat și zoologia. După această perioadă... Educație politică. Părinte, după această perioadă de profesor și administrator la institut, v-ați întors din nou în pastorație și ați fost numit paroh la Vizanta. Vedeți că folosesc termenul numit pentru că mi-ați zis că n-ați avut numire pe perioada cât ați fost vicar și atunci... N-am fost numit paroh la Vizanta, vicar de Focșani, pentru că Vizanta era filiala parohiei Focșani. A, și ați fost mai întâi vicar. Da. Și când m-am dus la Vizanta, mi-am propus 3 sau 4 obiective. Să am o mașină, că n-aveam mașină, aveam o motoretă doar. Și apoi să fac garduri la cimitir, că am văzut că era într-o sare jalnică garduri, să devin parohie și să fac biserică.
O sumedenie de responsabilități v-ați asumat. Era după cutremurul din 1977 și vine părintele Gherguț, care era pe atunci ordinar Iuziaș, și ne spune la, în sala de mese, la seminar, cine din voi vrea să meargă la Vizantia să facă o liturghie acolo de Crăciun, pentru că era o casă parohială acolo și era părintele Ungulu paroh, nu paroh, era deplasat acolo, era pensionar, dar după cutremurul pleca de acolo și nu mai era niciun preot. Și venea de la Vizantia, preotul și făcea, de la Focșan și făcea liturghie la Vizantia. Și m-am oferit eu să merg de Crăciun acolo. Un popor doritor de preot și am făcut Crăciun, liturghie de Crăciun. Părinte, rămâneți aici. Bă, dar eu sunt profesor la seminar. Dar mi-a căzut la inimă credincioșii aceștia și când am venit la seminar, am început să spun, bă, eu mă duc la Vizantia. Și-o aflat părintele Gherguț, vine într-o zi, vrei să mergi la Vizantia? Eu tot căuta pentru Vizantia. Da. Și la Paște, în 1978, am ajuns vicar la Focșani, cu domiciliu la Vizantia. Ați, în misiunile pe care le-ați avut, ați bifat așa diferite zone ale hărții, ale Moldovei mai ales, pentru că după ați fost și la Huș, unde știu că ați fost o perioadă mai îndelungată și a fost o parohie care v-a fost aproape de suflet. Ce vă amintiți din acea perioadă de la Huș, ceva specific? La Huș, la Vizantia, am reușit să realizez obiectivele pentru care m-am dus. Am căpătat o mașină, cu gardul la cimitir și acum cu parohia. Era foarte greu, mai ales să construiești o biserică, fiind doar vicar. Și m-am dus la Monsignor Auguste, pentru că depindeam, era deja episcopul Petru Gherghe la Iași, că nu era colegul Sfinției voastre, nu e așa? Că ați fost colegi. Și mi-a zis, băi, vezi ce poți faci și tu cu zdivii parohii. Așa era pe atunci. Și am pus bine cu unul din la departamentul cultelor, printr-un alt preot. Și am zis, domnule, noi n-am nimic împotrivit, dacă vă puteți descurca. Și m-am dus la Monsignor Augustin și Monsignorii zic că ar fi cazul să înființeze parohie la Vizantia, pentru că e foarte greu să comunie cu Focșani și trebuie să fac biserică. Băi, dar am auzit, băi, că acolo nu o să ai ce mânca, băi, mai fost niște preoți pe acolo. Monsignorii, nu s-a auzit un Dominus Vobiscum în fața unui străchin goale niciodată. O tras, o râs, băi, dacă tu zici asta, sunt de acord. Și la două săptămâni a venit decretul de înființarea parohiei. Apoi cu biserica, o întreagă poveste, dar cred că nu reușim să... Părinte, după cum s-a dus discuția noastră, ar trebui să mai facem și alte emisiuni, dar promit că vom reveni asupra aspectelor peste care am trecut mai repede. Ați mai fost după și la Vatra Dornei, să menționăm și acest loc, apoi administrator la Bârnova și acum știu că sunteți într-o perioadă în care la fel e așa ce se aude despre dumneavoastră. Știu că tinerii trag foarte mult să vină la Sfinția voastră, la Spovadă. De ce credeți că se întâmplă acest lucru? Care este cuvântul dumneavoastră pentru ei și ce îi face să revină mereu cu drag la Sfinția voastră? Pentru că îi iubesc pe penitenți. Și pentru că iau un duhul blândeții. Este acesta secretul? Preotul trebuie să fie, așa cum spun dicton, trebuie să fie leu predică, înger la altar și miel în scaunul de spovadă. Și acum sunteți în perioada în care stați mai mult în scaunul de spovadă și vă place să fiți acest miel pe care oamenii îl caută în fiecare zi? Da. Este o adevărată plăcere și simt că sunt preot cu adevărat în scaunul de spovadă. Spovada are un rol extraordinar în viața sufletească a credincioșilor. Pentru că, ca unul zice, bă, dacă îi spui un cuvânt omului și îl însușește, pentru că îi spus direct, spune penitentul, acest cuvânt îi spus direct mie. Da? Și este un mijloc extraordinar de apropiat pe unul din Dumnezeu și
ce mai bine și mai frumos în viața omului decât o conștiință curată. Conștiința curată este o pernă mare. Părinte, aveți 80 de ani și vă provoc să vă descrieți personalitatea și viața în doar câteva cuvinte. Ce este, ce a fost și ce vă doriți să fie pentru totdeauna Părintele Budulai? Să fiu un creștin adevărat, un preot adevărat și să pot conduce pe cât mai mulți la pace sufletească, să-și mântuiască sufletul, iar eu să fiu alături de deși, în partea cerească. Vă mulțumesc pentru prezența în emisiune, vă doresc sănătate și vă provoc să reveniți în studioul RGS FM, pentru că din experiența dumneavoastră avem o sumedenie de lucruri de învățat. Vă mulțumesc pentru cuvintele frumoase, pentru aprecieri și Bunul Dumnezeu să vă binecuvânteze munca frumoasă pe care vă depuneți. Și vreau să vă mai doresc ceva, pentru că știu că ați iubit și iubiți foarte mult muntele, vă doresc cât mai multe ieșiri la poalele munților, dacă nu mai reușiți pe culm, chiar și la poale, pentru că sunt frumoși și de acolo. Da, totdeauna am apreciat natura, pentru că când eram copil, spuneam tatălui, tată, mai dăm niște bani să merg, voiam să merg pe Ceahlău, când eram seminarist. Tata zicea că nu avea posibilități, eram atâția copii. Mergi în lungă la Siret, ai Siretul. Bucură-te de ce e acolo. Ai lunca Siretului și e destul de conectare. Și îi plăcea totdeauna să, și lui, și am moștenit de la părinți dragostea față de natură care operă și de Dumnezeu. Mulțumesc, Părinte, pentru prezența în emisiune, sănătate și toate cele bune vă doresc. Mulțumesc din suflet. Dragi prieteni, vă mulțumesc pentru atenție. Din 80 de ani de viață, cu siguranță, sunt multe de învățat. Ceea ce puteți învăța de la Părintele Budulai, analizați și, cu siguranță, nu vă va fi greu să vă scoateți o scurtă listă. Vă mulțumesc pentru atenție, vă dau întâlnire și săptămâna viitoare la emisiunea Interviul Săptămânii. Interviul Săptămânii la RCIS FM.